început. Bună ziua, bonaților, și data... Ce faci acolo? Bă, de ce te ascunzi? Băi! Ce te ascunzi, bă? Bine. Și de data asta suntem o serie de survival, doar că avem pe cineva special, și anume Rareș, prietenul meu, care v-am zis în episodul trecut că o să postăm un videoclip și cu el. Și da, e aici. Și o să facem o serie de survival. Da, satul. O să facem o serie de survival și să vedem câte like-uri o să se strângă. Nu o să vă zic câte like-uri trebuie să strângem. Să vedem câte o să se strângă. Ok, hai să Mâncare. Bă, da, satul ăsta, nu știu, mi se pare și mai sărăcăcios uneori. Da. Bă, am găsit fierărie. Dă-te încolo. Dar că fierăria e atât de bogată, să știi. Bă, vezi că ne-ai dat pe adventure, că nu poți deschide ușa. Ce? Stai puțin. E pe adventure, frate. Bă, stai puțin să văd. Hai tu să vizitator, frate. De ce mai da pe vizitator? Ei, de ce mai da pe vizitator? Ești pe survival. Păi trebuie să mă dai pe... Păi sunt pe vizitator. Trebuie să-mi dai și pe mine pe operator. Bine. Bine. Așa a pus pământ. Gata. Te-am dat pe operator. Ce cici? Ți-am zis, e bogată. Obsidian. Păi ți-am zis că e bogată fierăria asta. Fierăriile din... Nu ia tu. Eu... Iau obsidianul. Dar mi-am pus un chestplate. Bun. Am găsit un pat și un crafting table. Hai să nu-i ziceți la nimeni că am furat acest crafting. Avem 8. Ne mai trebuie 2 și putem să facem portalul. Ia, eu am o mapă. Ia uite ce am eu. Uite. Da. Dar că mai întâi hai să strângem lemn. Ok, hai. Și piatră să le strângem. Am găsit o biserică. Știu că există biserici. Dar că nu e nimic în biserici, zic eu. Da, știu, dar asta e mai bine, mă joc de 6 ani Minecraft, adică da. Da, eu mă joc de un an Minecraft. Am crafting table. Nu mai faci. Unde ești? Alo? Bă, aici. Haide, pune crafting table-ul. Și... Eu mai bine. Să văd dacă mai găsiți ceva. Ia stai să fac. Bine, am mai găsit mâncărică și niște lemnuri. Eu acum mă duc să distrug casa lui ăsta. Bă, îți distrug casa, omule. Ok, să știi că împărțim chestiile. Da. Am găsit un campfire, hai să-l luăm. Stai că n-am topor, deci... Cred că am mai găsit o fierărie. Dacă găsesc, nu e fierărie, e o casă. De unde ăsta? Cred că nu e de la de poțim, e de la... Am găsit mape. Hai să le luăm totuși, să vedem. Să vedem. Oh, nu ne trebuie mapele astea, sunt cele mai... Sunt mape de... Cele mai nebune mape. Am 20. Hai să facem paturile ca să bătem Ender Dragon cu ele. Da, eu acum am strâns 20 de pietre, tu 10 și 20 de cabăstă. Tu 10 și eu 10, da? Da. Ia, bă, vino aici. Eu zic să ne facem numai topor și astea, fiindcă am văzut la mulți youtuberi că își fac numai topor pickaxe până și la Dream. Ce Dream își face așa? Știi cine e Dream, nu? Da, știu. E cel mai popular. Bă, haide, uite ce mai... Da, puțin, că am luat-o din greșeală. Eu încerc să fac 3 cu un villager. Nu? Nu mă las să fac 3. Haide, că ce-am dus aici la Cobblestone, uite, acolo lângă cop. Hai
ai E aici, lângă copacul ăsta. Ok, hai să ne fac. Nu pot să cred așa ceva. Oh, scuze. Nu pot să Alții. cred așa ceva. Ce? Nu pot să cred așa ceva. Cum să pui frate ăla aici? Am pus... Ok, hai. Uite, am eu. Stai puțin. Am eu un pickaxe din ăsta. Stai puțin să-ți Nu am dau. făcut deja materialele. Hai să mergem pe acest Iron Golemus. Stai așa că nu avem materiale. Stai Hai puțin. să ne urcăm. Stai puțin că eu fac aici un topor. Frumosel. Am luat dă. Iau acum crafting table-ul. Unde e mai Iron Golem? Hai. Bă, uite aici. Haide. Stai așa să tu la mine. Și... Stai puțin. Să dau pe Keep Inventory. Da, chiar. M-a aruncat pe casă ăsta. Stai că-l bade pe casă. Am mai văzut? Gata, am dat Keep Inventory. Ia uite ce fac mă ăsta. La ăsta. L-am bade pe casă. M-a aruncat pe casă. Uite ce nabi acolo. Cred că e cea mai prostă Iron Golem. Ia stai puțin să văd cât a dropat. Cât a... 3. Am picioarele. Ne ajung pentru o găleată. Ne ajut, da. Trebuie să mai mergem să mai luăm Iron, dar hai să mai studiem noi acest sătuc. Adică Da. cred că nu e atât. Mamă, dar îmi plac foarte mult fântânile, că poți să evadezi din ele. La statuile normale, dacă cazi din una, rămâi acolo. Am mai găsit câteva căsuțe, dar nu, sunt alea nașpa. Nu e nimic în ele, așa că da. Eu acum vreau să găsesc de-alea. Am găsit-o pe vaca. Am găsit vaca fulga. Nu mă duc cu mine aia. Eu vreau să caut mâncare pe aici, dacă pot să găsesc. Vrei să dau pâine cam? Da. Am o bucățică de pâine. O bucățică? Vreau să caut din alea, cum se numesc, struguri de fructe de pădure. Uite, am și mere. Am 7, uite, am și berries, uite. Da, asta vreau să... Deci acum am și eu mâncare, bun, totul frumos. Ajută că am găsit iron. Am eu pickaxe. Oh my gosh, cât iron e. Mamă, cât am mina. Aoleu, creeper. Iron. 7 bucăți am reușit să zic. Eu am 2. Bă, am găsit din ăsta, cum se numea. Am uitat cum se numea. Ce ai găsit? Ăsta. Ok. Da, nu mai știu nici eu. Hai să luăm, că o să ne facem binocul. Deci, Eu mai strâng ironul de aici. Dar era numai 4 bucăți. Se numesc raw copper. E găsit iron? Da. Tare tare, eu iau cărbune de muerto. Gata. Am 8 iron. Spune, mamă, ce nașpa-i cărbunele ăsta. Deci, De fapt am 9 iron. 9? Da. Deci avem 16 iron în total, că mai am și eu 7. Eu mai caut pe aici, nu știu. Eu vreau să mai strâng lemn. Mai strânge. Pentru că să ne facem și noi o casă, nu? Deci ard zombie dacă e... Aoleu! Dar chiar, vreau să-ți spun o ghicitoare, Cezar. Ce? Ce? Deci, uite. Și să... Da. Și voi în comentarii să răspundeți. Cezar, să nu știu, cred că știu. Cred că știi ghicitoare. Deci, uite.
ce n-are limbă și arată cum era Cezar, că nu am uitat-o. Păi nici eu nu am uitat-o pe și eu. Mai strânge acolo cărbuni. Ce n-are limbă și arată o făptură. Ce Bă. Ce n-are limbă și ochi, dar și arată o făptură. Ce este? Păi nu știu, stai puțin că mi-e foame. Ce-ai zis că n-am auzit? Am întrebat-o asta. Scrieți în comentarii ce a scris. Hai să ne curcăm. Am pus și aici 2 paturi. Să mă curc în ăsta. Ok. Bună dimineața. La moșazul. Mamă, am trecut pe nimic. Bagă pâinea. Credeam că a luat foc satul. De ce credeai asta? Săratul zombie care a luat foc. Mă bag skeletul. Uite, și creeper-ul. Dai mă, du-te încolo. Dai! Mort, am omorât scheletele. Mamă, cu creeper-ul l-am omorât. Ba, Mă bag cu... Bam! Tot acolo. Skelete. Că nu ne e frică de tine. Am venit în mine asta fiindcă... Ce se întâmplă dacă aș pot? Eram sigur. știu, eu. Dar acum putem să ieșim, așa că, da, am cum și eu. O stare destul de drăguță. Să vedem. Dar atunci mai strâng și eu niște cărbuni, că văd aici cărbuni. Cărbuni. Da. Am zis cărbuni. Cărbuni. De la buni. Da. Pentru că vreau să... Pentru că trebuie să facem... Trebuie să avem și rezerve de cărbuni, nu? Dar și mai am doar 3 inimioare, deci trebuie să am mare grijă. Acum. Am căpătat. Ui, fix, asta e legată cu mina aia în care am mai pus. Ia ce găsi eu aici. Ia uite că cărbune mă îmbogățesc. Fac și experiență și cărbune. Ale, încă cărbune. Uite aici, îmi plac bine astea care are mult cărbune. Oricum ne trebuie foarte mult că trebuie să ne facem și torți și trebuie să băgăm și în cuptoros. Așa că nu treabă. Eu mă duc să mai strâng lemne. Oricum eu am mai făcut YouTube. Lemne. Știu cum merge treaba, am făcut și cu o prietenă de-a mea, dar nu mai lăsat mama ei, fiindcă zicea că o să fie, să ne vede cineva mici. Așadar, nici nu filmăm pe cameră, nu-i așa? Ce? Cine mai filmează pe cameră în 2021, nu? Da. Încă. Ți-am găsit patul, Cezar. Credeam că o să-mi iau pâini de menționat. Așa, să-mi scot toporul meu care aproape se dărâmă. Al meu mai are. L-am folosit. Nu m-am bătut cu scheletele, cu creeper-ul. Bine, creeper-ul a omorât un schelete, deci... Bravo. Bravo, creeper. Eu aici vreau să despăduresc pădurea asta. Să nu mai fie nicio pădure. Îmi place și îmi place mie la creeper că poți să te folosești de bubuitura lui dacă știi să o folosești. Poți să te folosești de ea. Dar trebuie să știi cum se folosește. Da. Cum poți. Adică am așteptat să bubuie, apoi i-am dat cu topor și l-am aruncat la schelet. Aproape i-am rupt pe amândoi, dar... Da, ce repede. Nu știu, dar eu Minecraft fug foarte repede și îmi trece foarte repede hunger-ul. Chiar dacă e dat pe easy.
Da. Schimbă, după și tu ca bol, tipă, după normal. Bine. Și tu pe normal. Ok, deci văd că de aici se termină pădurea. Deci am zis pădura. Deci se termină pădurea. Eu deja am plecat, am ieșit din pădure. Not printr-un lac. Dar să vezi că nu e niciun peste. Dar văd că... Cuțu! Vino încoace, Cuțu, să-ți dau oase. N-am putut să-mi fac prieten, că mai îmi trebuie oase. Am vrut să-mi fac un prieten, best friend, dar nu mai am oase. Al meu mai are puține tot și gata. E papa. Poporul meu. La cât lemn am strâns. Chiar tu unde ești? Am ieșit din pădure și mă plimb pe aici să văd ce mai găsesc. Eu vă... Bine. Oh my gosh, am ajuns într-un... Eu cred că am strâns destul lemn. Da. Eu o să-mi fac niște cărbuni. Aoleu, am căzut adânc în mină. Stai puțin că am căzut adânc în mină. Și nu prea văd nimic. A, gata. Vreau să minez cobblestone ca să fac și eu niște scări. Păi da, chiar, în loc, Alper, adică Rares, în loc să ne facem casa, vezi să ne facem casa în mină? Da, eu mi-am făcut odată o casă în mină. E mai mișto că așa avem mai multe resurse. Da. Și da. Mai adun niște iron acum. M-am plimbat și eu pe din asta și văd că e cam bogată de iron. Oh my god. Ok. Ia, să văd câte bucăți am pe iron. Am 12 bucăți. Wow. Eu am 9. Ok, credeam că o să îmi iau puling de meci. Era tare dacă mai îmi păstram canalul de YouTube, așa vedeau oamenii și pe unde merg eu. Da. Poate că fac canal de YouTube. O să filmez și eu și o să vadă oamenii ce văd eu. Eu mai minez cobblestone. Minează! Pentru că vreau să fac scări și drumuri pe aici prin mine ca să nu te răstăcești. Sau... Asocim așa, că eu deja am urcat la... Iron Mania! Pentru că vreau să fac așa mai multe etaje în mina asta. Dar cât timp a trecut de când am început noi... 18 minute. Oh my god, dar n-ai zis că videoclipul durează 5 minute? Ba nu, celălalt cu Brawl Stars. Vrei să... Păi dar chiar vrei să... ca videoclipul ăsta să dureze o oră? Sau jumătate de oră? Sau nu știu cât? Noi că mai durează... Da. Nu știu, hai să vedem. Hai o oră, pentru că totuși e o serie. Și vreau să dureze și o oră. Eu încă nu mi-am făcut temele, dar o să mi le fac încă. Dar temele nu sunt grele, nu? No. Sunt destul de ușoare. Ok. O să revin imediat ce zang. Bine, poți să ieși și o să revii, da? Da. O să pui pauză la video. Nu pot, n-am cum. O să mai fac eu treabă cât timp tu ieși, da? Hai că mi s-a spart și... Trebuie să mă duc să mănânc, așa că eu o să stau aici și da.
Așa, bun, frumos. Bine. Iar acum, haideți să facem și niște chesturi ca să ne punem resursele. Așa, 8 chesturi. Unde să fie? Aici să fie. Hai aici. 1, 2, 3, 4. Am unde să fac și eu pickaxe. Bine, putem să fac și un pickaxe de iron, doar că nu mai aveam chef, pentru că avem o grămadă de cobblestone și nu prea avem iron și avem de ce să irosim tot ironul ăla. Și da. Nu l-am terminat. O să dureze o oră, da? Bun. Facem să sparg și crafting table-ul ăsta. Bun, să vedem unde să fac. Da. Bun. Așa, acum să facem. O să sparg ăla de acolo. Bun, deci să mai minăm pe aici niște cărbuni, așa frumos, totul bine. Deci minăm cărbuni, așa. Bun, bine. Acum să... Așa. Puțin experiență. Mamă, câți cărbuni. Deci mina asta e bogată de cărbuni. Așa. Am revenit. Da. Deci sper că a ieșit, reintră acum. Am avut o chestie pe Minecraft, pe care
trebuit să o fac și de-aia am lipsit de la video. Haide, nu mai minți, că deja știe că noi suntem copii. Că deja știu abonații că noi suntem copii. Cochii. Nu, dar pe acum am avut. Nu copii, cocii. Da, cochii. Coaca. Cochiilor. Tu ce-ai mai făcut? Bine, am pus aici chesturi. Ce-ai făcut ca așa? Am făcut așa o bază. Ok. Vrei data viitoare să încercăm să căutăm diamante? Da. Ok. Nancy, de ce aplicația asta nu te lasă să pui pauză? Ce? Nu te lasă să pui pauză la videoclip. Da, pe așa e făcută tableta asta. Ok. Vreau să spun o chestie. Da. Enable to connect the world. Ce? Ce? Stai puțin. Și pentru voi, telespectatorilor, așa, asta acum ar fi o pauză de video. Da. Da, că ies de pe lumea și pe aia reintru, da? Dar chiar îmi place acest video. Da, și mie. Și în plus e live, deci dacă îl trimiți acum o să fie live. Păi nu e live. E ca un videoclip obișnuit. Dar să intru din nou pe lume. Așa. Pe prima serie. Da. Bălin așa, bine. Ai mai găsit Iron? Nu. Doar că suntem bogați de cărbuni. Gata, am intrat. Ok, acum o să intru și eu. Oricum, Cezar, Ce? zic ca prima serie să se încheie aici. Da, chiar că am filmat destul. Mai este un minut și o să fie jumătate de oră. Lasă așa. Oricum. Hai, zi replicile. Bine. Aici o să încheiem și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați la canal. Pentru că o să postăm videoclipuri șmechere. Și da, pa, pa, ne vedem la următorul, pa, pa.